O bancă a fost la un pas de a fi jefuită. Un bărbat necunoscut a intrat în sediul unei bănci din capitală, înarmat cu un pistol cu bile și a cerut angajatei toți banii. Angajații au reușit să declanșeze la timp butonul de panică. Astfel, în momentul în care s-a declanșat alarma, suspectul s-a speriat și a părăsit instituția în fugă cu mâna goală. Polițiștii s-au deplasat de îndată la fața locului pentru a efectua cercetări detaliate pentru a putea prinde atacatorul. Deocamdată nu există nicio pistă. La momentul tentativei de jaf în bancă nu se aflau decât angajații, ei fiind singuri în măsură să dea detalii despre incident forțelor anchetatoare.